dragilor! Unde credeți că sunt eu acum? În Spania, la Malaga. Și ce fac eu aici? Conferință Essence. Este cea mai importantă conferință anuală care se ține. Am să vă arăt și vouă puțin. Suntem în pauză acum, imediat o să începem din nou. Aceștia sunt toți membrii Essence. Am filmat mai devreme și mașinile, deci o grămadă de mașini în parcare, mașini Essence, mașini pe care compania le oferă tuturor membrilor care ajung la pragul de 17% și la 25%. Așa că, ce să zic, dacă vreți și voi să faceți parte din această companie minunată, nu aveți decât de urmat decât un anumit pas. Să vă înscrieți în companie. Aici e foarte, foarte frumos. Da? Eu m-am înscris în septembrie și acum deja avem prima conferință în Spania, la Malaga. Foarte fain. Informații foarte, foarte utile și foarte frumos. Vom sta 3 zile aici. Luni ne vom întoarce. Suntem de ieri deja. Și e super frumos. Sponsora noastră, Natasha! Nu ne vede, nu ne aude momentan. Cea mai tare, sponsora noastră este numărul 1 în Spania, da? Deci ea ce cea mai tare și ne însoțește în drumul nostru pe carieră. Așa că dacă vreți și voi să aveți parte de viața asta minunată și să intrați în companie, să facem pe lângă asta și un ban în plus, cereți detalii și cu dragii le dau. Malaga!